2 Tesaloniceni 3:3. Credincios este Domnul, El vă va întări și vă va păzi de cel rău. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu scris pentru întreaga omenire. Aceasta conține gândurile lui Dumnezeu adresate oamenilor de pretutindeni. În ea găsim scris și acest verset pe care tocmai l-am citit. Acest verset este unul extrem de important, fiindcă Dumnezeu face aici o promisiune creștinilor din Tesalonic și implicit tuturor creștinilor de pretutindeni. Apostolul Pavel, ales de Dumnezeu ca fiind apostolul neamurilor, vestea Evanghelia împreună cu Silvan și cu Timotei, tovarășii lui de credință. Acesta este contextul în care găsim scris acest verset. La fel ca și Pavel și tovarășii lui în credință, și noi trebuie să vestim Evanghelia oamenilor necredincioși ca aceștia să se întoarcă cu toată inima lor la Dumnezeu. Însă în momentul când noi, oamenii credincioși, vestim Evanghelia, se dă o mare bătălie spirituală. Iar în acele momente, cel rău lucrează cu mare putere ca să împietrească inima oamenilor cărora li se vestește Evanghelia. Dar, glorie lui Dumnezeu, că în tot acele momente, El ne întărește și ne păzește de cel rău. Însă noi, ca și creștini, pe lângă faptul că trebuie să vestim Evanghelia oamenilor necredincioși, trebuie să fim ascultători de Dumnezeu și în lucrurile din viața de zi cu zi, mari și mici. În viața de zi cu zi apar diverse situații cu care ne confruntăm. Pot apărea diverse probleme, necazuri, încercări, iar Dumnezeu ne promite că în acele momente El ne va întări și ne va da putere ca să trecem cu bine de toate situațiile care pot apărea. Ba mai mult, Biblia spune că Dumnezeu ne va păzi de cel rău. Cel rău caută ca să înșele și să distrugă pe cât mai mulți oameni cu putință. Însă Dumnezeu ne face această promisiune că El ne păzește de toate atacurile pe care cel rău le lansează la adresa noastră. De aceea, și nu numai, merită să ne încredem pe deplin în Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze!